Prezint casa unde locuiam în Grecia. Priviți aici, intrăm. Aici este bucătăria. Pregătesc tot ce trebuie. Aici este baia. Destul de faină. Aici este o cameră cu aer condiționat, cu televizor, cu canale în caz că vă plictisiți. A doua cameră cu două paturi. Iar aici este balconul, priviți, dublu față de cealaltă cameră. Asta ar însemna că aici ar fi putut intra în jur de 4, 5, 6 persoane chiar. Și privește de la balcon. Chiar în depărtare se vede Muntele Athos, numai că acum e foarte multă ceață și nori în fața lui.